Salutări tuturor, bine v-am găsit la o ediție specială GSP Live. Discutăm în această seară despre meciul care stă să înceapă în jumătate de oră, FC Argeș, FCSB. Un meci care teoretic trebuia să aibă o miză foarte, foarte importantă pentru FC Argeș, mă rog, și pentru FCSB. Însă CFR Cluj a câștigat aseară din nou 1-0 la Voluntari și este acum la 14 puncte distanță de FCSB. FCSB este obligată să câștige pentru a rămâne cumva în rotița asta de la distanță, în spatele celor de la CFR Cluj. Însă FC Argeș are o situație complicată pentru că, deși țintește ultimul loc de play-off, în urmă cu puțin timp Farul a câștigat în fața celor de la Botoșani. S-a terminat 2-0 pentru Farul și cu 48 de puncte Farul este în play-off-ul Ligii 1. Botoșani are 46 în acest moment. FC Argeș poate face 45. Rămâne o miză în ultima etapă din sezonul regulat. FC Botoșani, FC Argeș. Însă va fi greu pentru FC Argeș pentru că e un meci în deplasare cu cei de la Botoșani. Discutăm despre toate calculele pentru play-off, discutăm despre toate calculele pentru titlu, însă vom discuta și despre numirea lui Adi Mutu în funcția de antrenor la Rapid, o numire controversată, pentru că fanii Rapidului protestează, nu atât față de numirea lui Adrian Mutu, deși nu sunt foarte mulțumiți. Foști jucători mari ai Rapidului au protestat față de numirea lui Mutu, inclusiv bunul prieten al lui Adrian Mutu, Daniel Pancu, a declarat că a simțit ca și cum i-ar fi murit un părinte atunci când a aflat că Mutu este antrenor la Rapid. Însă fanii Rapidului au fost foarte, foarte nervoși pentru numirea în stafful lui Adrian Mutu a lui Edi Stăncioiu, fostul jucător al Sportului, fost jucător la FCSB, un jucător care a fost acuzat de cei de la Rapid în trecut de jocuri de culise în favoarea Stelei în lupta pentru titlu cu Rapid. O postare foarte dură a liderului galeriei Rapidului la adresa lui Stăncioiu. Până la urmă, Stăncioiu n-a mai venit la antrenament unde au fost fanii Rapidului să protesteze, să discute cu stafful lui Adrian Mutu. E deja o stare de tensiune. Mutu e și el tensionat. O să vedeți niște declarații de ale lui Mutu de astăzi. Foarte, foarte nervos sau iritat la conferința de presă. Despre toate astea discutăm aici în studio în următoarele 28-29 de minute cu profesorul Grigore Sichitiu. Bună seara, domnule profesor! Bună seara! Și cu colegul meu de la Gazeta Sportului, Alex Barbu. Salut, Alex! Salut! Domn profesor, haideți să vedem ce a declarat Mutu, că sunt foarte curios, ca fost conducător, fost director general al Rapidului, cum vedeți numirea asta. Da, dar hai să vedem întâi ce a spus Mutu la conferința de presă, de ce s-a enervat. N-am niciun fel de problemă, v-am mai spus. Aveți niște întrebări pe cuvântul meu, domnule, dacă am văzut în viață mai așa ceva. Stau și mă gândesc la diferența de când la conferințe de presă care le-am făcut la viața mea și ce întrebări primesc în România. Sunteți incredibil. Vă întreb atunci, pentru că cunoașteți dacă ai vedea-o pe Sharon Stone, ai salutat-o? Te întreb. Adică pui întrebări care n-ai un sens. Sunt la Rapid și bineînțeles că reprezint acest club. Iar dacă cineva spune sărută, pupă, sărutat, că mi se pupă, că steagul aș pupă fără nicio fel de problemă, pentru că în momentul de față eu reprezint Rapidul, fiind antrenorul Rapidului. Da, nu sunt niciun pupincurist, nu o fac pentru că vreau să mă pun bine cu suporterii, nu sunt, v-am spus, cine mă cunoaște pe mine, știe că nu sunt genul ăsta ca să mă dau eu bine cu suporterii să fac lucrul ăsta. Dacă mi se cere pup, pentru că eu reprezint Rapidul în momentul ăsta, m-am mai spus, sunt al României, nu sunt al nici echipă. Iar în momentul ăsta, eu reprezint Rapidul. Așa că degeaba îmi puneți întrebările astea, nu încerc să mă dau bine cu suporterii, cum v-am spus. Dacă eu merit vreodată să mi se strige numele sau să fiu apreciat, voi merita pentru că am construit asta prin rezultate. Și pentru ce am dat pentru Rapid. Nu cer înainte nimic. Eu o să demonstrez. Dacă am șansa să demonstrez. Nu mă contestă nimeni pe mine. Mă contestă, eu nu știu, eu am vorbit cu șefii galeriei și nu am niciun fel de problemă. Că nu să că n-am fost rapidist, v-am mai spus că... Cum? Nu înțeleg, nu vreți eu să intervin, nu vreți să schimbăm un pic subiect. A noua sau a zecea întrebare pe care o puneți. Nu, eu zic că e lipsă de respect. Vă zic de ce e lipsă de respect. Am stat, dacă era, de exemplu, Gică Hagi aici, în locul lui, puneați asemenea întrebări. Nu puneați niciodată asemenea întrebări dacă venea Gică Hagi, Gică Popescu sau altcineva. Nu. Este... Nu e ok. Nu e ok. Dacă vor fi probleme. Poate întrebările sunt trecutul. E încă Adrian Mutu. Încă o dată, Adrian Mutu e unul din cei mai titrați jucători ai României. Credeți că n-au fost suporteri rapidiști? Noi știm. Stați un pic, despre ce vorbim. Ideea este că au avut niște conteste.
adică a început să fie contestat de niște oameni, mă rog, de știți pe cineva care să nu fie contestat? Nu. Păi și atunci? Și nu trebuie să întrebăm, sau? Păi ba da, ați pus 8 întrebări, nu puteți să puneți orice fel de întrebări. Puteți să puneți orice fel de întrebări, dar a spus cu aceeași tentă, de 8 ori aceeași întrebare. Nu e ok. De cine a pus astfel? Cine a pus astfel? Da, a fost nevoie de intervenția lui Victor Angelescu pentru a liniști o situație tensionată, întrebările jurnaliștilor, dar jurnaliștii doar preiau tensiunea care vine dinspre fanii Rapidului. Ce ziceți de numirea lui Mutu? Domnule, eu o, să fiu foarte ponderat de la început, este neinspirată. Ok. Pentru că, în primul rând, ar fi trebuit să-l lase, așa a și declarat Angelescu, că-l lase pe Iosif până se termină sezonul regulat. Sezonul regulat. Deci a încălcat o primă promisiune. A doua care pe mine mă surprinde, că e răspunderea, din cât am citit în presă, chiar în gazete, că este răspunderea lui Nico, lui Daniel Nicolae, care el și-a asumat această răspundere ca să îl numească pe Mutu în detrimentul lui Șumudică și Pancu. Sunt cei doi antrenori liberi care sunt oamenii de marca ai Rapidului. Bun. Deci, din punctul ăsta de vedere, spun eu că conducerea clubului și-a creat mari bătăi de cap cu această denumire. De ce? Nimeni n-a câștigat vreodată, eu am fost acolo atâția ani, după Nea Mircea Lucescu, am venit cu Iordănescu. Așa, aha, țin minte, tensiune cu Iordănescu. Extraordinară, deci a rezistat câteva luni. Iordănescu venit după un mondial în după campionatul mondial din 94. Așa, deci din acest punct de vedere, Iordănescu, care era declarat antrenorul secolului cu niște rezultate extraordinare, a reușit să reziste câteva luni. Dan Petrescu a pupat steagul, a plecat și el după. Prin urmare, Rapidul este un club cu totul special pentru foștii jucători și antrenori de la Steaua sau Dinamo. Ok. Aduceți-vă aminte că inclusiv Nea Mircea Lucescu, care a creat Rapidul modern cu baza pro-Rapid, a câștigat campionat, cupă, deși dânsul la sfârșit a fost contestat și înjurat. Deci din punctul ăsta de vedere trebuie să ai o foarte mare abilitate. Mutu este primul și unicul jucător al nostru care a marcat peste 100 de goluri în campionatul din Italia. Nu cred că va mai marca cineva. Corect. Dar una e alta. Incredibilă, da. Deci activitatea lui de jucător este imensă, este top scorerul echipei naționale, dar ca antrenor eu consider că a făcut el o alegere neinspirată. S-a dus la FCU, unde era foarte dificil să reușești în climatul din Craiova. Eu am promovat extensivul și știu ce am pățit în prima ligă, știu ce am pățit în luptă când era și Universitatea Craiova. Deci acolo toată lumea mănâncă Universitatea. Că așa s-a... cum e la Cluj. Indiferent că CFR-ul câștigă campionate, lumea, majoritatea ține cu Universitatea. Okay. Că astea sunt tradițiile, nu le poți să le schimbi. De aceea el trebuia să aibă în primul și în primul rând să-și aleagă în cariera lui foarte tânără de antrenor, să-și aleagă un club de stabilitate, un club în care ar fi putut să-și pună ideile în practică. Nimeni nu poate să câștige și să facă rezultate împotriva propriei galerii. Okay. Deci dacă galeria nu e, mai ales că eu cunosc, am câștigat de două ori cea mai bună galerie cu Rapidul pe timpul lui Mincea, dar mă întâlneam în fiecare luni cu ei. Și îmi spuneau tot felul de lucruri, îi ascultau, se descărca la mine și după aceea lăsau echipa în pace. Deci din punctul ăsta de vedere... Le făceați dumneavoastră ceva de vă lăsau echipa în pace? Da, le ziceam, bineînțeles. Vă dați seama că de fiecare dată... Ați fi bun acum să vorbiți cu ea? Credeți că ați reușit să-i potoliți în povestea asta cu Mutu? Nu. Nu? Nu. Nici măcar dumneavoastră cu abilitatea dumneavoastră? Nu pot. Eu mai vorbesc și eu cu câțiva dintre ei, dar nu pot pentru că... De ce? Dacă le-a intrat ceva în cap și mai ales că aduc atâtea lucruri și atâtea argumente vechi, la o finală a cupei Dinamo Rapid,
Mutu s-a vopsit alb-roșu. Roșu în cap, da. Dar toți s-au vopsit, nu doar Mutu. Dom'le, eu vorbesc de el. Credeți că a uitat? Stăciu n-a nicio șansă, pentru că a avut niște evenimente nedorite cu Galeria Rapidului. Mai rău e cu Stăncioiu? Păi cred că erați în club atunci când a făcut penaltiul ăla cu Steaua, mai țineți minte? Domnilor, ia povestiți-mi că dumneavoastră... Nu pot să vă spun, pentru că... De ce? E o situație la care ar trebui să dau detalii și mă abțin. Mici detalii, nu puteți nici... Deci, domnilor, în momentul în care este o luptă între Rapid și Dinamo, Rapid și Steaua... Da. Toată lumea trebuie să se ferească de suspiciuni. Ok. Și? În momentul în care suspiciunile apar, că n-ai jucat, că ai fost... Eu vă spun, nu vreau să dau numele unui jucător, venea la mine și îmi spunea șeful, că acolo așa să spun, nu președinte, șeful. Zice, uite, eu spun că X vinde meciul, știm noi sigur. Bine, mă, dădea X un gol, două, tăceam, dar ei se descărcau la mine. Ei știau dinainte niște lucruri pe care, bineînțeles că nu s-a întâmplat de cele mai multe ori, dar dacă le-a intrat ceva în cap, eram președinte în perioada în care eu am făcut greva foamei, dacă vă aduceți aminte, în perioada lui Zamfir și Cristescu. Dom'le, au făcut pentru echipă, nu pentru familiile lor sărace și amărâte. Oamenii ăștia trăiesc cu atâta pasiune fotbalul la Rapid, încât nimeni nu poate să-i întoarcă. Iar dacă tu vii din afară și mai ales că e această concurență între niște jucători de marca ai Rapidului care puteau să fie antrenori liberi, Pancu și Mudică, și el. Trebuia pregătită dinainte, trebuia nu vii deodată cu ea, și mai ales că gândiți-vă ce va fi când se va inaugura, că am înțeles că pe 26 se inaugurează stadionul, cu un antrenor care nu e, care nu are nicio legătură cu clubul. Ce era dacă îl lăsa pe Iosif? Câștigi sau nu câștigi cu Clinceni? Da. E un punct jumate. Nu? Și atunci pentru ce l-ai schimbat într-o perioadă în care acest antrenor, eu am stat de vreo 2-3 ori cu el, el cu Nico au vrut ca noi să colaborăm, eu m-am retras din motivele mele, deci îi trebuia să-l lași în pace. Pentru că el este unul din... Cum strigă galeria? Miță Iosif, unul dintre noi. El e al galeriei. O să vă arăt eu niște clipulețe cu și cu celălalt. Exact. Domnilor, la Rapid nu te poate apăra nimeni dacă n-ai rezultate. Nimeni nu. Și nu dar la și Rapid. Dacă ai rezultate? Dacă ai rezultate, atunci... Poate mult o să aibă rezultate. Domnule, să vă spun care este situația. Deci mi-am notat că în primul rând, echipa este modestă. Domnilor, echipa este modestă, toată lumea se așteaptă ca Mutu să facă minuni. Da. Deci, în primul rând, echipa este modestă. Al doilea rând, este o echipă care nu are bani. Domnilor, nu are bani să aducă, pentru că Șumii, din ce am citit, dacă este adevărat, i-a pus condiție lui Angelescu ca să-i aducă 5 jucători. Păi s-ar putea ca 5 jucători să coste 3 milioane. Așa. Și atunci, tu semnezi dacă îți aduce jucătorii care vrei tu. Dar era deștept dacă spunea, domnule, semnăm, facem o analiză foarte serioasă și văd că am nevoie de atacant, de mijlocaș, pentru că sunt niște priorități în strategia de transferul. Transfer ce am neapărat nevoie, de un atacant, am nevoie de un conducător de joc și așa mai departe. Deci sunt niște strategii pe care trebuie să le discuți. Nu vii și spui că nu ești la arabi. La arabi poți să vii și să spui, dai o listă cu 5 brazilieni și ți-i aduc, nu e nicio fel de problemă. Știu care e problema ca să ți-i aducă. Ori la ora actuală, tot estul Europei, cu nenorocitul ăsta de conflict care este ireal pentru noi toți în Ucraina, lumea începe să strângă foarte mult punga și nu mai poți să dea toată lumea bani așa ușor. Iar, din câte am înțeles eu, nici Angelescu nu este un Rockefeller ca, într-adevăr, să poată să susțină asta. Și de asta, cred că, din punctul ăsta de vedere, Mutu nu o să aibă o viață ușoară. Eu îi doresc pentru că doresc binele Rapidului. Da. N-am absolut nimica, dar ca strategie, conducerea și-a luat o mare problemă pe cap. O mare problemă. Alex, ce zici de povestea asta? Eu zic că dacă va avea rezultate, are o șansă. Însă e foarte greu. E o șansă, da. E foarte greu pentru că Rapidul, cum spunea și domn profesor, nu are o echipă foarte bună. Va avea mari probleme în play-out cu Craiova, chiar cu Dinamo. Okay. Iar la prima înfrângere va fi prăpăd în Giulești. Prăpăd. Pentru că ce a pățit Iosif
când echipa o lase la vale. Dar ce va păți Mutu? Stângeri, crezi că vine până la urmă? Nu, părerea mea că ar face greșeală. Vine, face o greșeală. Greșeală mare. Dar la cum este primit de către galerie deci și Mutu face... Postarea de pe Facebook e groaznică a lui... Domnilor. Burean, sau cum îl cheamă. Dar cum s-ar vedea... Domnul Bocciu, să-i spun. Bocciu, da. Cum s-ar vedea decizia lui Mutu de a lăsa deoparte pe Stăncioi acum? Da, e domnule, rău, asta vă spun adică că nu trebuiau... poți să-ți aduci oamenii pe care vrei să-ți aduci. Domnilor, trebuiau să analizeze dinainte, cu foarte multă abilitate. Aici e ca dosarul la cadre pe timpul comuniștilor. Cum era? Păi ăsta, domnule, ia informații din mai multe zone să vezi dacă într-adevăr poate să fie acolo. Pentru că odată Mutu este asimilat cu Dinamo, da, că așa este asimilat el, Stăncioiu asimilat cu, cu Steaua, cu FCSB-ul, și o echipă modestă. Gândiți-vă ce este acolo. Că echipa este modestă. Nu este o echipă care, într-adevăr, să spui că are șanse ca să vină un antrenor și un timp scurt. Da. Stați un pic, că e un timp scurt. Dacă îl lăsa pe Miță Iosif, pentru că nu era niciun fel de problemă să încheie campionatul, partea regulată, da? Bun, aveau timp ca să pregătească, domnule, ăsta cine, ăsta e cum? Pentru că dacă galeria este pusă vin la stadion ca să-l conteste pe un antrenor, ala n-are nicio șansă acolo. Nicio mai șansă. Ales la Rapid. Păi, eu vorbesc Rapid, domnule. Rapidul este un club cu totul și cu totul aparte. Cine nu înțelege spiritul acestui club, n-ai cum să poți să supraviețuiești acolo. Eu am trecut prin multe momente grele, am reconstruit de două ori Rapidul, cu unii jucători care, ca să pot să mă despart de unii jucători, și nu le dau numele acum, a trebuit să fac o discuție cel puțin 2-3 săptămâni cu galeria. Că s-o știam, este o relație s-o între nu? Galerie și jucători. Okay. Dacă nu-i pregătești pe ei și vii cum a venit el cu Stăncioiu direct, n-ai nicio șansă. Dumneavoastră l-ați fi schimbat pe Iosif? Nu. Până când se termina campionatul. Dar îl schimbați și după sezonul regulat? Domne, clar că trebuia să-l schimbi. Dar acum eu vă întreb, cu Iosif sau cu Mutu, credeți că mai retrogradează în afară de cele care sunt acolo, Clinceni, Media și... Da, și hai să zic că Dinamo oricum eu cred că iese de acolo, nu se pune problema, nu știu cine ar mai putea, că diferența e de 12 puncte între ele. Deci, la ora actuală, eu spun că în primul și în primul rând i-a făcut o nedreptate. Miță Iosif, când nimeni nu mai spera, i-a băgat în primele 6, da, în divizia B. Și a promovat. Uh-huh. Lasă-l, domne, desparte-te de el într-un mod civilizat. Dă-i satisfacția ca el, când se inaugurează stadionul, să fie cu el. Și după aceea, băi, îți mulțumim, n-ai rezultate, asta e viața. Dar de ce să îl dau afară când am zis că nu-l dau până nu... Dacă câștigi 3 puncte cu Clinceniu, e 1,5, nu? Da. Și atunci pentru ce? Pentru 1,5 îți pui în cap și mai ales că ei trebuia să testeze. Ce? Să anunțe din timp staful. Deci anunțam în presă că vine Mutu cu staful cu tare și vedeam reacțiile. Culegeam să văd care este reacția. După aia spuneai, Mutu, nu putem aici. Nu putem să-l aducem pe Stăncioiu. Păi, domnule, dar în primul și în primul rând n-o spunea clubul. Da. O spunea presa. Okay. O puneai la presă și o prelucrau ei în toate felurile. Și atunci tu credibil, erai... Credibil. Cum le gândiți pe toate. Extraordinar. Deci... Domnule, am trăit acolo și înțeleg foarte bine acest lucru. Eu dacă vroiam ca într-adevăr să aflu reacția, vorbeam cu cineva care știam că e rapidist. El vorbea cu presa, să nu spună că mi-a zis Sichitiu. Da. Nu, vorbea el cu presa, o dădeau... Niște sifoane, cum ar fi. Da, domne, așa s-a întâmplat și eu zic, domne, nu știu. Dar era un sifon controlat, înțeleg. Categoric. Dădeați dumneavoastră drumul la sifon. Nu dădeam, nu eu. Noi eu. Că în momentul în care apar tu, atunci te obligi. Te obligi. Aha, ok. Te obligi și altă dată zice, alo, domnule, dar mie, deci nu spui, păi eu nu te-am ajutat. Nu, domnule, eu spuneam lui X, ăla se ducea la o cafea cu nu știu ce ziarist și ăla zicea, uite ce am aflat. Și venea și îmi spunea, domnule, zic, fantastic, de unde știi? Nu pot să spun sursa, dar nu știa de la mine. Incredibil. Adică eu o dădeam. Dar, într-adevăr, să fie... Domne, trebuie să te adaptezi. Cât rezistă Mutu? Vă întreb scurt așa. Domne, eu aș vrea... Ați vrea să rămână, da?
Nu, eu cred și îmi doresc ca într-adevăr el să obțină rezultate. Pentru că eu îl văd pe Mutu ca perspectivă, un antrenor cu foarte multe cu rezultate și cu ambiție. Dar la ora actuală s-a băgat în cazanul cu foc. El trebuia să ia o echipă mai liniștită, da. O echipă care să nu fie să nu... Cine vă vine în cap așa? Ce? Nu știu, la ora actuală sunt echipe care nu au suporterii Rapidului, pentru că la început de carieră și fără să înțelegi bine spiritul Rapidului, te-ai băgat într-o situație în care ai mai multe probleme în afară decât în teren. Da, înțeleg. Și atunci... Bun, haideți să trecem să vorbim repede și despre FC Argeș și FCSB, că e meciul care stă să înceapă în câteva minute. Alex, ce așteptăm la meciul ăsta? Eu zic 1X. Un pont pentru parior, 1X. Da. Argeș trage la cât plăiat. E la 1X oare? Nu știu, nu mă pricep atât de bine. Eu doar... Niște colegi pe aici, da, da, cât e 1X, da. Așa. Eu dau doar pontul, restul da, să 1X, se ocupe. Da. Pe ce te bazezi? Pe Gigi Becali mă bazez. Auzi, de ce? Pentru că asta face Gigi Becali. Ăsta e principalul atual fiecărui adversar pe care l-are FCSB în acest campionat. Gigi Becali. Vedem, dacă o să vedem echipele în curând. Uh-huh. Arată... Să vedem echipa celor de la FC Argeș, ca să avem și un punct de pornire de discuție. Să vedem cu cine începe FC Argeș în seara asta. Fan Turda, Joao Miguel joacă. Fan Turda, Joao Miguel, Latovlevici, Mezacoli, Tănase, Șerban, apoi Diogo Viana, Ganea și Ișvan. Asta e echipa de start. Da, Viana ar putea să fie pe poziția lui Ișvan, da. Dar este o echipă solidă. O echipă care încă mai speră la play-off. Da, încă mai pentru că dacă bate în seara exact. Asta face 45 la un punct de Botoșani, dar trebuie să bată și la Botoșani. Adică... Da, da, are o șansă, are o miză. Are, e o șansă. În timp ce FCSB, în timp ce FCSB nu cred că mai are nicio șansă la titlu. Nu? Nu, absolut nicio șansă. Au multe absențe astăzi, da. Mulți jucători gripați. Gripați. Au schimbat sistemul. Da. Și o să ne uităm și peste echipa da, lor în scurt da. Timp. De acord, sunteți? Da, bine, acum ceea ce, nu știu ce echipă că o să vedem echipa. Notat, că o vedem acum. Hai să da. Vedem și echipa celor de la FCSB da, ca să putem, da. Vlad în poartă da. Și apoi trei fundași centrale. Aparent așa e anunțată da. Oficial. Cordea, Cristea, Ejuma, Miron, Ovidiu Popescu, după care Cordea, Ejuma, Perianu și Gheorghe. Dumitr, Stoica și Octavian Popescu. Bine, niciun Dumitr fundaș nu lateral. Joacă margine. Stoica joacă margine și Octavian Popescu. Dumitr joacă în centru. Niciun fundaș lateral nu are pe teren. Nici da. Stânga, nici dreapta. Nu vi se pare ciudat că în acest sistem la cei patru sunt de picior invers? Cordea stângaci, Gheorghe dreptaci? În acest sistem în care teoretic e Vicuci? Da, corect. În mod normal ăștia ar trebui să facă da. Banda să exact. Se apere. Da. Exact. Și cei din față să fie de picior da. Invers eventual. Dar aici ei sunt... Pic. Ce ziceți, domn profesor? Da, bine, eu n-am mai văzut așa un sistem, dacă, adică... Nu știu dacă joacă așa. Oricum, sigur, Dumitr nu joacă în bandă, joacă Stoica și Dumitr joacă în centru, Stoica okay. în bandă. Okay. A doua problemă, care mi se pare Iulian, Cristea, Miron și Ovidiu Popescu. Ovidiu Popescu. Nu, eu cred că Ovidiu Popescu joacă în dreapta. Așa. Așa joacă Ovidiu Popescu. Da. Da. N-au fundaș stâng. Păi n-au. Și n-au nici... fundaș stâng. Da. N-au nici... Deci Ovidiu Popescu îl văd în dreapta. Fundaș stâng... Nu au. Are cine? N-au. Nu, joacă în trei. Cine. Aparent joacă în trei. În va trei. Juca... Aparent va juca... joacă în trei. Cordea e Ejuma la închidere. Perianu e cel sub 21. A, și Ovidiu Octavian Popescu. Valentin Gheorghe acolo... Da, deci jucătorii de bandă sunt amândoi ofensivi, adică... Amândoi, da, amândoi și într-adevăr deci, practic, sunt... Practic, echipa asta n-are un echilibru, în parte, are un punct de greutate mai sus. Are doi închizători, da, ceea da. Ce de obicei nu vedeam la FCSB. Da. Jucau doar cu unul, cel mult. Acum aș vrea să vă spun că și pentru jucătorii lui Gigi, că nu mai există, poți să spui jucătorii lui Toni Petrae, sunt jucătorii lui Gigi, da. Așa... Deci, eu nu-i văd că pot să piardă două meciuri consecutive. Au făcut meci nul cu Mioveni, okay. au pierdut acasă cu Farul da. Și mai iau o bătaie și la Gigi le taie... Ce le taie? Le taie... Bine, păi, după meciul cu Farul nu le-a tăiat nimic. Nu știu. Ziceți? Eu nu știu dacă, pentru că nici așa Ciuca Bătăilor nu poate să intre în play-off. Poate, da. Nu poate să intre în play-off și nici ei. Totuși, acolo sunt niște jucători cu niște valențe ofensive destul de bune. Deci ar însemna dacă ar rămâne 14 puncte, 7 puncte în play-off. Deci dacă două meciuri, practic meciurile directe, dacă le pierzi, tot e campionatul. Da.
Da, categoric. E un alt campionat. De asta spun eu că suntem noi și cu belgieni în Europa, din țările cu fotbal, care credem noi, care jucăm acest play-off aiurea. Păi vedeți, federația la Liga a doua nu înjumătățesc puncte. Și vorba lui Dan Petrescu, domnule, lăsați în golurile care le-am marcat. Da, bun, păi, da. Adică am luat și golurile. Mai ales că el dă puține, măcar să-i le lase. Domne, măcar, păi, pe semne că de-aia plângea. Da. Că, domne, măcar alea care le-am dat, lăsați-ne și să putem să ne bucurăm de ele, că le-am marcat atâta timp. E, și atunci, din punctul ăsta de vedere, eu cred că lupta poate să fie, într-adevăr, foarte... Chiar foarte, și așa? Chiar și cu chiar o frângere și... în seara asta? Fetezi. Nu, dacă o iau, dacă pierd și în seara asta, într-adevăr, intră într-o stare de neîncredere. Dar să știți că starea de neîncredere e apărută mai de mult. După plecarea lui Edi Ordănescu, foarte puțin a mai durat starea de... Corect. O liniște pe care o găsise echipa. Dom'le, știți cum? Și eu am trăit asta în lumea arabă. Așa. La echipele din, de exemplu, în Saudia, erau numai antrenori de echipă națională. Numai echipă națională. Okay. Când venea un antrenor de-al lor, da, care era poate un antrenor bun, nimeni nu se uita la el, pentru că era obișnuit cu un antrenor de top. Ok. Edi Ordănescu le-a dat puțin gust și șansa la borcanul cu miere. Așa. Că au văzut că într-adevăr pot fi respectat, pot să joace altceva. Corect. Și au avut că altă... Nu se mai face selecția, nu se mai face selecția pe telefoane și așa mai departe. Și atunci echipa, acum, mie îmi pare rău de Petrea, dar săracul, cred că să depinzi totdeauna de patron este o chestiune... Chiar extrem de greu. Mi se pare extrem mie. De greu de suportat, pentru că jucătorii nu se mai uită la tine. Și înțeleg, știu că altcineva. Înțeleg că oricum s-au recreat bisericuțele de dinainte de venirea lui Edi Ordănescu. Dom'le, deci fotbalul este ca în familie. Nu există familie cu doi tați. Ori e unul care decide. Mai există. Că, acum există. 2022 există și fapt. Și cu doi tați. Două mame, doi tați. Cu doi mami. Haide să fim totuși... Vorbim tehnic. Dom'le, da, vorbim tehnic trist. Da, vorbim okay. tehnic trist. Okay. Nu, eu am vorbit cu credință că, okay. într-adevăr, o familie are un tată și o mamă. Da. Dacă, știți, că se întâmplă câteodată ca mama să fie da. mai mult tată. Da? Asta e, ce să-i da. Facem? Asta e viața. O luăm așa cum este. N-am nimica cu niciun fel da. De modernisme. Le iau așa cum sunt. Așa. Dar FCSB-ul, dacă într-adevăr pierde și în seara asta, va fi vorba lui Rică, va fi șucăr în play-off. Șucăr în play-off. Șucăr, pentru că pierd încrederea. Da. În momentul în care ai pierdut încrederea, este extrem de greu să mai crezi în victorie. Okay. Aici este marea problemă, starea psihică a jucătorilor. 1X ai zis, da? Da. Domn profesor, ce anticipați? Ia să vedem. Domnule, ce simțiți? Chiar dacă nu-mi place, dar în disperarea lor, într-adevăr, X-ul nu ajută pe nimeni. Da, nici pe FC Argeș, nici pe... Bine, pe FCSB i-ar ajuta ca să mă îndulcească puțin așa amarul, că ei, diferența ei de cât are? 59, deci 59 și cu 45, cu 42 n-au niciun fel de așa... rezonanță, disperare pentru puncte, o are în al doilea rând. Jean a făcut o gafă foarte mare, că a suspectat meciul cu Farul, ceea ce nu se face. Este o chestiune la care, în momentul în care te-ai băgat în zona asta, trebuie să ai niște argumente beton. Așa. Pentru că în momentul în care acuzi că nu s-a jucat, nu s-a apărat cineva șansele corect, da. Despre Gigi poate să spună multe, dar Gigi Măgării nu face. Pentru că el este ascultați-mă, pot să fac alții, sunt dar nu el. Sunt multe de discutat aici, dar nu mai avem timp, că începe meciul. Ne revedem la pauză cu analiza primei reprize, apoi la final cu reacții de după FC Argeș și FCSB. Meci care stă să înceapă pe curând.